a provocat această criză până oamenii lui, tocmai ca să nu se facă rotativa guvernamentală. E extrem de simplu. Domnul Iohannis nu a avut de la bun început intenția să-și respecte cuvântul dat, la fel cum nici măcar domnul Ciucă nu o face. Domnul Ciucă este, dacă vrei, un monument național de consecvență. Orice promisiune publică face, nu respectă. A anunțat că nu intră în politică, a intrat peste două săptămâni, a anunțat că demisionează la jumătatea mandatului, conform înțelegerii cu PSD-ul și cu Marcel Ciolacu, n-a făcut-o. Iar povestea asta cu domnul Iohannis, care mediază, nu mediază absolut nimic. Domnul Iohannis este beneficiarul mișcărilor de stradă, pentru că l-au ajutat să pară că ia soluția de criză, să se întrerupă negocierile pentru rotativă, astfel încât să-i rămână favoritul la guvernare și partidul în pozițiile pe care le ocupă. Domnul Iohannis Dan este cea mai mică... Anunțase încă de ieri, cât timp era la Sibiu alături de copii și era întrebat despre ce s-ar putea întâmpla astăzi, spunea că nu se poate schimba guvernul cât timp greva profesorilor continuă. Deci știam cumva încă de ieri. Păi și după greva profesorilor va urma greva cetăriștilor și după greva cetăriștilor va urma greva polițiștilor și după greva polițiștilor va urma greva cadrelor medicale și rotativa nu se va face până când se va termina mandatul actualei coaliții de guvernământ. Despre asta este vorba. Este o criză provocată de care profită unii și cu care și-au luat țeapă ceilalți. Asta e viața. În definitiv, pentru Ciolacu, până la urmă, poate e mai bine că poți să intre în alegeri mai curat, mai uscat vorba reclamei la Pampers decât dacă picau la el. Dacă Ciucă era în stare să rezolve problemele profesorilor, o făcea în anul și jumătate cât a guvernat. Nu în două săptămâni, cât zic ei, sau dacă avea interesul să o facă. Nu în două săptămâni de aici încolo, când au zis ei pe surse că o să mai amână rotativa guvernamentală. Nu au avut nicio intenție. Dar știi că vorbim de atât de mult timp de această România educată. Da. În ce situație ne aflăm astăzi? În situația în care ne aflam și ieri, în situația în care ne vom afla și mâine, nu se face absolut nimic, învățământul merge într-o inerție proastă, cu oameni prost plătiți sau, în unele cazuri, peste ceea ce merită, fie vorba între noi, că nu sunt nici pe departe sute de mii de cadre didactice vocaționale, cum au acum pretenția, cu o lipsă de dotare cruntă, cu lipsă de facilități și de modernizare. Învățământul românesc nu are nicio legătură cu secolul în care trăim.